Ce tare e în Telegram. What? Uitați cum se vede pe Cum se nu? văd? E Deci cum se plin văd de norii? E Hai splendid. de cap. Zici că e zăpadă. Și că ăsta se vadă. Eu așa credeam din avion când am fost în Turcia, credeam că norii zăpadă. Când? La câți ani? La 3 ani. Aici este în spate. Și de ce ni Aici se zgâlțe și nouă? Pentru că Mi-a blocat în telegondolă, dar nu este bai. nu este bai. Pentru că eroul, cum îl cheamă? Christopher Oh, ne-a salvat. Dun, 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 dun. Și stop. Bun. Bun. Acum mai nașpa. No, am un merem în jos, fraților. Acum, man. Bă, ce frică mie. Hai de pui mei, bă. Uite și acolo am mers în jos și nu ne s-a întâmplat Acum nimic. suntem praf. De ce? De ce suntem praf? E Pentru bine. că... What the hell? Bă, sper să nu cădem. Ce tare. Da, nu. Parcă așa îmi face masaj în spate. Ciocolata mea ți-am dat-o ție și am pus în ea telegondola mea. O trava mea. O trava mea. Bă, aici e belea rău. Căcăpala mea. Auzi, pițiponca mea. Fac mai aproape I-am să dat-o se vadă lui. norii. Cum e acolo în Petroșani, Bos. Bă, suntem Nu, acum în jos, fraților. mare lucru. Mamă, deci... Dar voi știți că noi nu mergem odată cu... Cultură generală. Uitați ce sus suntem noi. Uite, o Dacia Logan. Hei, salut, noi suntem mai sus ca tine. Da, îi Pusi. poliție, că scria mai.